În ce lume suntem? Cam departe un pic de UE-ul nostru. Hello, can we pay by card? Secundă. Hello, can we pay by card? Yeah, card is okay? Okay. Aștept să văd ce față face Costin când vine mâncarea, chiar și-o lua ca mine, dar nu știe exact ce și-o luat. Eu știu ce am comandat, dar aștept să văd fața lui când ne aduce farfuria. No. What the fuck? Știi ce ai? Ha? Știi ce? Mici. Cu? Thanks. Mici cu carne. Și asta ce? Brânză. Caimac. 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 Am luat ceva cu caimac. Uite ce bine arată în lipie. Hai, poftă bună să avem. Poftă bună. Dau aer și mănânc și eu. Mici, ceva pi. Da, nu poți să mănânci cu pâine, cu furculița. Cât de tare am. Să-ți mișto, că ți-aduce vreo 15 mici de ăștia. Vreo 15 ceva pi. Extrem de bun, nu bun. Da, frate, așa e de muiată pâinea asta în ulei, cum au fost ăștia prăjiți. Mi-ajung grăsimile pe luni de zile. Pe porția aia de ceva pe care tot mai ai văzut-o, cu pâine, cu caimac și cu o cola zero, m-a costat 8,69 € în moneda lor, în BAM, în bosnian mark. Deci, destul de ieftinuț, 8,68 €, 8 ori 5, 40, eu la vreo 41-42 de lei prânzul. No, cam ca la noi. Bun, gata, partea alaltă, fecior. Unde te-ai dus? Costin! În partea alaltă, mă! Odată lași pe el în față și atunci se rătăcește. Bă, am mâncat bine, frate, dar uleioși ceva pe aia, sau pâinea, de fapt, așa uleioasă, de nu știam cum se cheamă, nu știu cum să-i zic cât e de uleioasă. Aici strâmbe asfaltul și de nivelat. Deci, efectiv, am ajuns în România anilor 90. Deci ăsta merge pe altă parte. Hai, Costin, Costin! Încerc să sun acum. Unde mergi? Nu pe aici, e partea aia altă. Mergem în Sarajevo. Ba da, dar nu te-a dus bine, nu știu pe unde te duce. Trebuie să mergi pe partea aia altă, pe M4 și M19.
No, mă, complicat cu tinerii ăștia, complicat. Acum cred că suntem la periferia primului oraș cu care ne întâlnim din Bosnia, și anume Zvornik. Nu știu dacă e pe periferia lui sau e altceva, orășel mai mic înainte de Zvornik, dar primul oraș mare pe care l-am văzut pe hartă, mai mare, probabil. E un oraș, mai de Doamne ajută, e Zvornicul și l-avem aici în față, în câțiva kilometri. Râul ăsta pe care îl vedeți aici în stânga e râul Drina și o să mergem de-a lungul lui o bună bucată, câțiva kilometri cel puțin din ce am văzut Waze-ul mai devreme. Nu știu dacă ajunge chiar până în Sarajevo cu noi, dar o să-l avem pe partea stângă în vreme. Și efectiv tot, și interiorul restaurantului, și orașele cum arată, toate mi-aduc aminte, zici că sunt România din 90. Bă, băiatule, și eu sunt ochelari de soare și aici nu au nicio urmă de lumină prin tunelele astea. Mi-a ridicat viziera de parcă mă ajută cu ceva. Cu ochelari de soare mi-s pe ochi doar. Ok, dacă mai dau de un tunel de ăsta ar trebui să trag pe dreapta, să-mi dau jos ochelarii de soare, că nu văd, efectiv nu văd nimic în tunel. Ia să găsesc un popas, dacă găsesc pe partea asta. Deci drumul e superb, țineți minte, în M19 în Bosnia, pe malul râului Drina, sau fluviu, că s-ar putea să fie fluviu la cât e de mare. Trebuie să fac faza lungă, dar nu mai știu nimica. Serios, că trebuie să trag pe dreapta, să-mi dau jos ochelarii de soare, e clar. Că dacă mai continuă așa drumul ăsta, eu nu o să văd nimica prin tunelurile astea, nu sunt deloc luminate. Da, cât e de frumos. Și văd că se conduce cât de cât ok. Deși mai ai și o câte o linie discontinuă de astea, nu văd depășiri periculoase, dar na, deci e drept, de-abia am început, nici nu vreau să cobesc, să se strice meciul. Foarte frumos pe aici. Uitați acolo. În continuare pe M19 ăsta ne-am depărtat de râu, de fluviu, dar a rămas un drum așa de fain și de virajat. Păi calitatea, să zicem așa, 90%, 95% din ce aș vrea să fie calitatea unui drum.
Dar el ca amplasare și ca viraje e minunat, îi place la nebunie. Nici nu merge foarte tare, că nu prea poți. Dincolo de 60-80 și văd că toată lumea, din nou, toată lumea respectă limitele de viteze, toate mașinile de Bosnia. Și nu vreau să fiu în afară de asta. Salutare, colegul! Da, nu vreau să fim noi aia care ieșim din tipare și să atragem atenția poliției. Dacă a fi, am văzut că mai încolo era pus pe Waze o poliție, un pic mai încolo, și văd că, nu știu dacă vedeți aici, sunt multe camere de radar, le-am văzut și în localitate, îl vezi efectiv când te apropii de ea, când îți face blitz, pozează pe toată lumea și nu vreau să risc altceva. Așa că mai bine ne vedem de treabă și respectăm și noi limitele de viteze. Poți să mergi fain și poți să te distrezi și singur și respectând limitele de viteze fără nicio problemă. Că drumul a fost super. De când am intrat în țară de la vamă, vedeți la începutul clipului că aveți harta, sigur am pus-o, și vedeți exact pe care vamă am intrat în Bosnia. De-am ajuns pe drumul ăsta M19 și no. Când aveți drumul încoa, știți ce aveți de făcut. Și exact ce ziceam, am trecut pe lângă o pereche de motocicliști, veneau cu viteză în direcția, în sensul pus de noi, și ne-au făcut semn agitați de poliție și uite aici, mașină nemarcată. No, ce chestie. N-am mai văzut de mult mașină nemarcată de poliție, dar se pare că mai sunt, cel puțin în Bosnia și Herțegovina. Îmi pare foarte rău că vlogul ăsta nu o să iasă sub nicio formă la 30 de minute, cât încerc de obicei să le țin, că vreau să filmez tot, că acum în Bosnia am ajuns prin niște munți și uitați așa ce priveliște. Opa! Ce priveliște, ce view avem în partea stângă. Tot urcăm pe un munte, am trecut acum pe o stațiune, ca o stațiune montană părea că îi. Și un fel de uite aici, Poiana Brașov. Și a trecut de ea, așa că urcăm și mai sus. Văd că încă ne îndreptăm spre Sarajevo, mai avem 90 de km și o oră 34. Na, orașele în sine nu sunt tare frumoase, vedeți și voi, sunt cam necăjite clădirile. Dar ce ține partea de natură e superbă. Și jos cât am fost lângă râu și acum sus aici în munți, e minunat. Uite în ce munți ajungem. E o țară destul de muntoasă și până o să trecem de Sarajevo mâine, tot așa o să fie, și Mostar, mi se pare că tot între niște dealuri. Și Sarajevo la fel.
Deci, efectiv, nu știu cum o să vă arăt tot, o să pun câte 30 de secunde, 1 minut din fiecare secțiune de drum pe care am străbătut-o astăzi în Bosnia, pentru că, sincer, așa ceva nu mai puțin. Sunt intrat în Bosnia de 100 și ceva de kilometri, toți au fost extraordinar de frumoși. Nu vă puteți da seama de jos, de când am început să urcăm și am mers pe malul râului, atâția, nu știu, 20, 30, 40 de kilometri și după aia am intrat în munți și munți frumoși și drum frumos. Nu a fost asfaltul extraordinar peste tot, într-adevăr, dar și acum suntem, dacă vedeți, pe ceva platou montan, tot drumul a fost ceva de... Noroc că nu sunt extrem de emotiv eu, că dacă eram un pic mai emotiv, cred că eram impresionat până la lacrimi. Așa ceva n-am mai văzut. Să fie totul așa de frumos de când am intrat în țară și să privirea mea să nu fie plictisită absolut nicio secundă. Pe lângă faptul că tot drumul a fost așa twisty, acum îi, și cum vedeți voi, uitați, mi-am pornit și bordul sport, că trebuie să conduc foarte sportiv, tot drumul a fost plin de viraje, exceptând faptul că și plin de poliție, deci nu poți să mergi foarte tare, dar, Doamne, cât e de frumos, uitați-mi și acum în față, nu vine să cred. Ce țară frumoasă, ce ați ținut, bă, care știți Bosnia și ați ținut-o ascunsă, mă, veți? Am auzit că e frumoasă, dar nu mă așteptam să fie chiar așa frumoasă. Ce naiba? Deci mi se pare că în ultima 100 și ceva de kilometri, de când am intrat, toate zonele prin care am trecut e o combinație de toate zonele din toată România care îmi plac mie personal. Că a fost partea aia care seamănă un pic cu Valea Bistriței, că a fost partea altă care seamănă un pic cu Valea Oltului, că acum mi se pare că-s la mine acasă, în Bucovina, să mor de nu. Numai că la o scară mult mai largă, platoul ăsta așa de depresiune în care suntem acum între munții, la o scară mult mai largă decât ce avem noi în Bucovina, la noi mai mic, mai constrâns, dar extraordinar de frumos. Și putea pe drumul ăsta și pe traseul ăsta să mai conduc încă câteva ore până să mă ia oboseala de tot, să fie nevoie să mă opresc doar din motivul că aș fi obosit. Că acum sunt ok, mai merge, nu știu câte ore am plecat dimineața la 10, avem 7 ore. Da? Da, din care bine am stat aproape 2 ore în pauză de masă, plus jumătate de oră la trecut familie. Frumos. Care ați știut de Bosnia că e chiar așa de frumoasă și n-ați spus nimănui, rușine să vă fie, sincer. Sincer, că la asta nu mă așteptam să găsesc așa o țară frumoasă. Am zis că e timpul să vă arăt iar pe unde mai sunt. Salutare! Oh, suntem de 1300 în Bosnia. Ce mândrus! Da, am vrut să puneți un pic camera să vedeți în continuare și zona asta, că sincer simt că ar fi trebuit să puneți camera când am intrat în Bosnia și să las un vlog de 4 ore cât mi-a luat de la graniță până în Sarajevo. Să vedeți tot traseul, nu știu ce aș fi vorbit 4 ore, da, de văzut, uitați aici ce aveți de văzut. N-aș vrea să zic că de văzut e nemai văzut, dar e minunat, e superb. Deci e așa o surpriză pentru mine Bosnia, de nu vă puteți imagina. Știam că e frumoasă, mă așteptam să fie frumoasă, dar nu mă așteptam să fie așa frumoasă. Efectiv, de când am intrat în țară, continuu sunt ura căscată. În orice parte mă uit. Bine, să vă zic adevărul, are și 2 mari dezavantaje, ambele extrem de des întâlnite în toate țările balcanice. Foarte mult gunoi, foarte mult gunoi pe marginea drumurilor, sunt extrem de jegoși din punctul ăsta de vedere. Ești undeva în natură, în pustietate, totul e super frumos și te uiți în stânga și în dreapta, da, e plin de gunoaie. Chestia asta mă turn me off, nu știu cum se zice în română,
mă scârbește de noi adevărat și ce mă scârbește și mai tare de atât ai foarte multe animale fără stăpân, gâni și pisici, ceea ce mi se pare groaznic. Pentru mine toate locurile, orașele, țările, satele, boate care nu au grijă și sunt împânzite de câini și pisici fără stăpân, de căzute din stat, grațiile mele. Pentru că, nu știți citatul ăla, cel mai mare semn de civilizație nu mai ai grijă de animale și nu mai ai grijă de bătrâni. Și de aia nici noi românii nu stăm bine la capitolul ăsta, dar parcă totuși nu stăm la fel de rău ca țările din Balcani. Ca să nu spuneți că nu zic și de rău, că zic doar de bine. Ăsta e adevărul. Parcă cu animale nu am văzut așa de multe aici. Nu e așa problematic în Albania și Grecia, cel puțin încă. Dar gunoaiele, frate, la orice pas nu în stânga și în dreapta, nu știu câte vedeți voi pe cameră, dacă încercați să vă uitați atenți, să vedeți așa pete colorate de pungi, de peturi, de pete colorate gen iarbă, de pungi, de peturi, de toate mizeriile. Efectiv, își aruncă gunoaiele pe unde apucă. De unde îi taie capul și aruncă gunoaiele. Și foarte bun. Ca să ai o țară așa frumoasă și să umpli de gunoaie, groaznic, groaznic. No, lipsa de educație, ce să faci? Așa era și România în anii 90. Suntem un pic mai bine, la noi nu mai sunt așa multe gunoaie pe drumuri, pe marginea drumurilor, în afara localităților. Dar dacă vă aduceți aminte copiii 90-ului, frații mei copii ai anilor 90, așa era și la noi. Lasă telefonul, boss. Zic, mă vede, dar că mai avem 26 de minute până în Sarajevo. Hai să dăm mici. Mai avem 10 km, mai puțin 10 km. Și iar am ajuns pe un traseu cu niște chei. Sunt rămas fără aer la propriu. Sunt dau jos buziera să mă auziți mai bine. Sunt rămas fără aer. De frumos ce e. Trebuie să am grijă că toți sunt tuneluri de astea și am stat toată ziua. Uite că asta mâncarea de becuri. Am stat ultimele ore cu ochii în soare, fără ochelari de soare și că am dat în tunelul anterior care nu avea becuri. Am orbit total. Mergeam efectiv numai după luminița de la capătul tunelului. Care din fericire era un tunel destul de scurt și vedeam luminița din capăt. Drumul nu mai vedeam deloc. Dar măcar îți fain motocicliști. Foarte drăguț din partea lui. Cred că știu și ei de acum. Eu simt Bosnia și Herțegovina destul de importantă pentru motocicliști. Și cred că știu și ei de acum să se poarte, învață încet să se poarte cu turiștii și mai ales cu motocicliștii. Da, this is business. Ăștia ți aduc. Dacă îți aduc bani în țară și acasă, trebuie să știi cum să te porți cu ei, să te porți frumos și să ai grijă, nu? Să nu-ți bagi joc, să nu terorizezi turiștii. Și mai ales să nu terorizezi motocicliștii, bineînțeles. Doamne, cum s-o construi pe stâncile astea în dreapta, vedeți? Sper că vedeți. Și ceva castel părăsit, conac, nu castel. Hai, că am discutat despre asta. Ceva conac mare părăsit în dreapta, pe o stâncă. Și noi suntem acum la cât? 8 minute de cazare pe astăzi, care e pe unul din dealurile astea, că din ce am văzut, cam tot în Sarajevo e pe dealuri de astea. Sper să fie pe un deal de ăsta unde este accesibil cu motocicleta. Oh, telecabină! Nice! Telegondolă, telecabină. Zici că e Rio? Bine, nu că aș fi fost la Rio să știu cum e. Zici că e Rio din ce ai văzut pe internet, mai bine spus. Uite, cabina! Degeaba mă uit că mă uitam înspre soare. Ia, nu din dealuri de astea, suntem și noi cazați.
Și am ajuns la cazarea de 73 de euro pe noapte din Sarajevo. Nu-i nașpa, e așa modeste, ca un apartament de bunică din România și bunica. Cu 73 de euro pe noapte avem un apartament cu 3 dormitoare, plus living-ul și bucătăria ce l-ați văzut. Dormitorul 1, inner bags ale mele de la Lowrider, dormitorul 2, cu rangerie roz ca sufletele Costin și dormitorul 3 pe care nu îl folosim. Și asta-i. Și ne apropiem cu pas repezi de centrul Sarajevoului. Ce vedeți în fața acum sunt, din păcate, rămășiții a războiului din Bosnia. Din greșeală am găsit clădirea cu găurile astea și destul de emoționant să vezi așa ceva. Au auzit sarajevezii că a venit Alex pe motor în vizite și a început să dea artificii exact aici, peste podul latin. Și exact când am început să filmeze oprit, cred că s-a rușinat. Mulțumesc din nou pentru artificii și pentru primirea călduroasă. Toată lumea în oraș nu le pasă lor că e noapte de Paște. Mă simt exact ca în Turcia sau Republica Turcă a Ciprului de Nord, că e și bazar, și aglomerații, și baclavale, și rahat. E efectiv ca în Turcia. Am găsit, în sfârșit, după 5 încercări de restaurante, să găsim unul unde să prindem loc, undeva un pic mai ferit aici de nebunia ce tocmai ați văzut-o. Și am găsit pleșcăviță, fericirea mea, pe seara asta. Și mai important de atâta, am văzut în meniu ca o cadaif la desert. Sper să-l aibă și în stoc. Dacă există cadaif în crâșmulița asta la care stăm acum, o să-l devorez pe tot. Nu știu încă cât e de bună, dar de frumoasă, pleșcăvița mea umplută. E extrem de frumoasă. Plus că a fost drăguț să oferi să-mi aducă și o salată de primăvară. Și Costin cu ceva tradițional din Balcani, șnițel vienez. Ei, ce trebuie? Că văd că deja ești cu mustățile în el. Da, e bun? No, poftă mare să avem. Și asta e și din pleșcăvița mea când am tăiat-o. Sper din suflet că e brânză, care arată extrem de bine. Îmi vine greu de crezut, dar n-am putut mânca tot. Costin are problema asta, dar eu trebuie să las în farfurie cu toată rușinea și asta înseamnă că nu mai am loc nici de cadaif. Ne-o bine, dragilor, ne-a ajuns frigul și ne-am strâns acasă. Așa că eu, împreună cu caserola mea de baclavale cu fistic și caserola mea de rahat turcesc cu nuga și almonds, cum zice almonds? Almonds în română. Whatever. Vă mulțumim dacă ați rămas până aici. Momentul la awkward. Dacă nu sunteți abonați, o să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare. Mă ajută foarte tare să cresc canalul. Puteți plesni butoanele de share și like. Și vă mulțumesc că sunteți alături de noi în excursia noastră prin Balcani. Sper că v-a plăcut clipul și nu uitați, până data viitoare, fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și apă, paie și bătaie și asfalt uscat și ne vedem dimineață când pornim din Sarajevo spre Mostar.